Vreți să vedeți cum am ajuns să mă acomodez în București? Dacă răspunsul vostru este da, atunci rămâneți cu mine. Salutare, oameni buni! Eu sunt Mouse 2K și în videoclipul de astăzi am să vă povestesc cum m-am acomodat în București. Așadar, haideți să începem. Dintr-un videoclip anterior ați aflat că acum m-am născut în Timișoara și am ajuns să locuiesc în București. Dar haideți să dăm timpul înapoi și să vă povestesc cum am ajuns să mă acomodez în București. Totul a început odată cu vizitarea apartamentului în care stau, chiar și în prezent, împreună cu mama mea. Am fost, bineînțeles, să ies puțin prin zonă. Apoi am fost la notar pentru a face actele, dar, însă surpriză, mi s-a cerut o evaluare a apartamentului din Timișoara. Fiind sărbătorile pascale aproape, am fost amânat și atunci, a doua zi, am făcut o escapadă cu metroul până în Piața Unirii, punctul sensibil fiind vizitarea magazinului Best Computers. Nu căutați acum că nu mai este. Iar apoi, tot a doua zi mai spre seară, am plecat în Timișoara datorită sărbătorilor pascale. După 2 săptămâni am obținut evaluarea de care a fost nevoie și m-am întors în București. Schimbul de locuință s-a desfășurat în cele mai bune condiții. Iar apoi am plecat în Timișoara pentru a-mi face bagajele. În concluzie, acomodarea mea în București a început dinaintea schimbului de locuință. Sper că v-a plăcut acest videoclip și nu uitați de like, share și subscribe. Aștept părerile și întrebările voastre în comentarii. Vă mulțumesc și până din data viitoare, toate cele bune!